Atunci când există voință, dorință, atunci se întâmplă și minuni. Atunci poate și cămila să treacă prin urechile acului. Nu-i așa? Așa spune acolo, cât de greu va fi să intre un bogat în împărăția lui Dumnezeu. Și iată că se poate. Atunci când intervine Dumnezeu, se întâmplă și lucrul acesta. Se presupune că Nicodim a venit noaptea de frica iudeilor. Așa se presupune. Probabil că așa este. Nu vreau să contrazic pe nimeni. Dar eu înțeleg că, odată în plus, că omul acesta era foarte inteligent. Nu neapărat că era fruntașul evreilor, ci pentru faptul că a ales momentul cel mai potrivit să vină să vorbească cu Domnul Iisus Hristos. Putea oare Nicodim să vină ziua? Nu prea putea să vină ziua. Ne aducem aminte că Domnul Iisus Hristos era îmbulzit din toate părțile. Un fruntaș al evreilor, un om învățat. Cum ar fi putut să vină? Apoi nu avea timp să vorbească și să primească răspunsuri de la Domnul nostru Iisus Hristos. Nu-i așa ziua? Când toată lumea îl îmbulzea, când toată lumea îi punea întrebări. A venit într-un moment extraordinar. Nu se încurca nici cu iudeii, nu avea probleme nici cu iudeii. Era așa cum s-a spus la început, era răcoare. Era suficient timp ca Nicodim să primească răspunsurile pe care și le dorea. Și slavă Domnului că le-a primit. Și interesant, și mi se pare că încă o minute, Domnul Iisus Hristos a făcut o exprimare extraordinară prin versetul amintit de fratele versetul 16 din Ioan 3. Mica Biblie, un verset cel mai frumos verset aproape din Sfânta Scriptură, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Oare în ce moment ar fi spus Domnul Iisus versetul acesta? Era momentul cel mai potrivit, nu-i așa? Nicodim a venit noaptea, a primit răspunsurile. Și mi-aduc aminte și de cântarea care spune, caut un om. Să iasă noaptea, să se închine noaptea afară. Omul acesta a fost Nicodim. Și ne spune mai târziu despre Nicodim ce ni se spune, că a venit și a sacrificat atât de mult. Mai aveam o idee. Un om cu numele Nicodim, un fruntaș al iudeilor. Am spus despre faptul că Nicodim nu avea probleme cu iudeii. Dacă era de frica iudeilor, stătea liniștit noaptea la discuții cu Domnul Iisus, avea timp suficient. Apoi, lui Nicodim i s-a spus să treacă. Tot se vorbește acum de linia roșie, care trebuie trecută, care nu trebuie trecută. Dar lui Nicodim i s-a indus ideea că trebuie să treacă această linie roșie, de la jertfe, de la ceea ce se făcea în Vechiul Testament, să treacă la ceva mai frumos, la ceva mai bun, să treacă de la lege la har. Omul acesta a înțeles lucrul acesta, pentru că a venit în liniștea nopții și a primit răspunsurile. A trecut de la lege, a trecut la har. Slavă Domnului că așa lucrează Dumnezeu. Cu unii într-un fel, cu alții într-alt fel. Și cuvântul Domnului se împlinește ad litera pentru fiecare dintre noi. Și la Iisus Hristos este loc și pentru bogat, este loc și pentru sărac. Așa mare har avem, indiferent de clasa socială, este loc la Hristos, fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, pentru ca eu și dumneavoastră să putem intra în împărăția lui Dumnezeu. Mulțumim Domnului și suntem recunoscători lui toată viața noastră. Domnul să ne ajute. Amin. Amin.